Ta-da! Deci așa arată poarta acum. Ia, ia uite-te! Ia uite ce frumos arată așa, totul la linie. Ăsta e gunoiul. Ia uite. Aoleu, aoleu. Deci așa se închide. Așa. După aceea, închizătoarea, mega închizătoare, super fantastică, mega, hiper, triple închizătoare, care face așa și se deschide. Dar noi nu vrem să deschidem, că mama așa ne-a învățat să nu deschidem nimănui. Și asta e accesoriul la închizătoare, e adjuvant. Și acolo jos, zăvor, evident. Și ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Aoleu! Chinezul la muncă! Munca e ieftină, de aia angajăm chinezi. Ia, uite-te și luna, ce mișto e. Asta e așa. Ah, mișto, mișto. Și uitați ce nori sunt. Ia uite ce negru e norul ăla. Mamă mia. Uite ce frumusețe de casă. Copacii sunt toți stropiți, deci nu vă faceți griji. Acum să mergem afară. Să vedeți. Mișa! Iar au ieșit măța aceea. Uitați cum arată.